Ca de zidul, nu? Cam așa. Băi. Păi nu mă Becea? Nu e BC acolo. E beton, mă, ăla. Ca să n-ajungi în geam în pula mea. Deci în premiera în România nu s-a mai văzut așa ceva. Nicu dărâmă zidul. De zid nu dume. Auță. Cu ce dimensiune. Nicu-i ce-a făcut. S-a ridicat, s-a ridicat. Incredibile, incredibile, incredibile. Come on,